Vă salutăm pe toți în această zi specială de sărbătoare, în care, ca și copii al lui Dumnezeu, ne bucurăm de învierea glorioasă a Domnului nostru Iisus Hristos. Aș vrea să citesc ceva ce spune Biblia în 1 Corinteni, capitolul 5. De la versetul 7 spune așa: măturați aluatul cel vechi, ca să fiți o plămădeală nouă, cum și sunteți, fără aluat, căci Hristos, Paștele nostru, a fost jertfit. Astăzi, dragii mei, e sărbătoare. Și sărbătoritul nostru este Fiul lui Dumnezeu, Iisus Hristos. El este Paștele nostru. Și Biblia ne spune, această sărbătoare nu putem sărbători oricum. Ne spune să o sărbătorim într-un mod curat și deosebit. Nu cu un aluat vechi, ci cu unul nou. Dragi frați și surori, dragi tineri, dragi urmăritori, vă salutăm în numele Domnului nostru Iisus Hristos, în numele Celui care acum 2000 de ani a murit pe crucea Golgota și a înviat a treia zi. Hristos a înviat. Mă bucur că în această zi plină de soare,
într-o zi plină de lumină, într-o zi plină de frumusețea primăverii acestea, ne putem bucura și putem sărbători ziua Paștelui. De aceea Dumnezeu să fie lăudat, pentru că a murit pe Golgota și a înviat pentru fiecare dintre noi. Lăudat și mărit să fie Dumnezeu. Amin. Ne bucurăm că în această zi cerul împreună cu îngerii săi sărbătoresc pe Cel care a înviat. Ne bucurăm că în această zi cerul e plin de sărbătoare. Și chiar dacă ochii noștri nu pot vedea sărbătoarea care este în cer, dar noi știm cu siguranță că Dumnezeu este sus în cer, că Iisus Hristos stă la dreapta lui Dumnezeu. Iisus a fost Cel care a biruit bătălia. Iisus a fost Cel care a biruit moartea. Este Cel care a învins păcatul și a murit pentru fiecare dintre noi. Aș vrea ca în această zi să deschidem Sfintele Scripturi și să citim câteva versete din Evanghelia după Matei, capitolul 28, versetul 1 până la 7. Evanghelia după Matei, capitolul 28, versetele de la 1 până la 7. La sfârșitul zilei sabatului, când începea să lumineze înspre ziua din tâi a săptămânii, Maria Magdalena și cealaltă Marie au venit să vadă mormântul. Și iată că s-a făcut un mare cutremur de pământ, căci un înger al Domnului s-a pogorât din cer, a venit și a prăvălit piatra de la ușa mormântului și a șezut pe ea. Înfățișarea lui era ca un fulger și îmbrăcămintea lui albă ca zăpada. Străjerii au tremurat de frica lui și au rămas ca niște morți. Dar îngerul a luat cuvântul și a zis femeilor: Nu vă temeți, căci știu că voi căutați pe Iisus, care a fost răstignit. Nu este aici. A înviat după cum zisese. Veniți de vedeți locul unde zăcea Domnul și duceți-vă mai repede de spuneți ucenicilor lui că a înviat dintre cei morți. Iată că el merge înaintea voastră în Galileea. Acolo îl veți vedea. Iată că v-am spus lucrul acesta. Amin. Mă bucur că avem un Dumnezeu care ne vorbește și în zilele acestea grele. În zilele în care tot pământul este pus într-o pauză. Tot pământul este cuprins de o pandemie. Dar Iisus ne vorbește și astăzi. Chiar dacă suntem cuprinși toți de frica aceasta de a nu muri, îngerul vine și spune: Nu vă temeți, Iisus nu este aici, Iisus a înviat. Aș vrea ca în textul care l-am citit din Evanghelia după Matei să vedem 3 lucruri importante. Primul lucru este faptul că adevărul a biruit minciuna, al doilea lucru este că binele a biruit răul și al treilea lucru este că dragostea a biruit ura. Ce este adevărul? Cine este acest adevăr? Adevărul este Cuvântul lui Dumnezeu. Adevărul este Scriptura lui Dumnezeu. Chiar dacă mulți oameni au încercat să dea la o parte Scriptura, au încercat să ardă Sfânta Scriptură, au încercat să intervină și în viața lui Isus, încă de la naștere, au existat oameni care nu au dat crezare că Isus este venit din sus, din cer, că Isus a venit și Isus este trimis de Dumnezeu. Au încercat să nege adevărul și până la urmă s-a dovedit că Cel care s-a născut acum 2000 de ani, a treia zi a înviat și s-a dus sus în cer ca să ne pregătească un loc. Preoții și cărturarii încercau să
aducă vești că acesta nu este Mântuitorul, acesta nu este Cel care venit de sus, acesta aduce învățături greșite și l-au pus pe o cruce de lemn, l-au răstignit și l-au pus într-un mormânt. Dar moartea nu a pus stăpânire pe Isus, ci moartea a fost învinsă. Adevărul că Isus trebuia să moară și să învieze era scris încă în solul cărții. Dumnezeu a avut un plan cu Fiul Său, un plan cu fiecare dintre noi, ca noi astăzi să avem cale liberă către cer. Al doilea lucru este că dragostea a biruit ura. Încă de când Dumnezeu l-a trimis pe Fiul Său și Isus s-a întrupat în fecioară și s-a născut pe acest pământ, ura l-a înconjurat. Din toate părțile, ura îl înconjura pe Isus. Isus a fost batjocorit. Isus era biciuit. Isus era hulit. Era alungat din cetăți. Dar Isus cu atât mai mult îi iubea pe fiecare. Isus și-a arătat dragostea. Și-a arătat că dragostea este mai presus decât ura. Și Ioan 3:16, versetul de aur al Bibliei spune că fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, că a dat pe singurul Său Fiu, ca oricine crede în El să nu piară, ci să aibă viață veșnică. Ura din această lume l-a pus pe o cruce. Ura din această lume l-au răstignit. Și atunci când momentul era cel mai înălțat, atunci când oamenii strigau, când era pus pe o cruce de lemn, când toți se râdeau despre acela care stă pe cruce, Iisus Hristos nu s-a uitat la ei cu dispreț, nu s-a uitat cu aceeași monedă, ci dimpotrivă, Iisus îi iubea mai mult. Și când era pe cruce, când vedeau cum își bat joc de El, Iisus a spus: Tată, iartă-i, că ei nu știu ce fac. În acele momente când ești plin de dureri, când ești chinuit, când ești înțepat și ți se dă oțet să bei, tu să spui că Tată, iartă-i, iartă-i, Tată, că ei nu știu ce fac. Dumnezeu a arătat că dragostea este mai presus de ură. Al treilea lucru important, vedem că binele a biruit răul. Iisus, cât a trăit pe acest pământ, a făcut mult bine. Veți întreba, a făcut Iisus Hristos vreodată rău? Și răspunsul va fi nu. Iisus a făcut doar binele. Iisus a fost Cel care a vindecat. Iisus a fost Cel care a dat vedere orbilor. Este Cel care a înviat. Iisus este Cel care a sculat ologii. De ce e slăvit să fie El? Dumnezeu este Cel care ne poate schimba. Dumnezeu este Cel care ne poate schimba inima noastră. Din rău să devenim oameni buni. De aceea, modelul pe care trebuie să-l avem în viața noastră este Iisus Hristos. Este Iisus Hristos care a făcut binele, care este binele și care este bunătate. Dacă vei întreba un om care este modelul tău în viață, vei vedea că răspunsurile vin diferite, diferiți oameni. Dar fiecare om dintre noi trebuie să-L aibă ca model pe Iisus Hristos. Pentru că Dumnezeu este bunătate, Dumnezeu a făcut bine, Dumnezeu face bine și va face bine. Nu există oameni care să nu păcătuit
vreodată. Nu există om care să nu fi născut cu păcatul în inimă. De aceea, Dumnezeu să ne ajute ca fiecare dintre noi să avem pe model pe Iisus. De aceea, slăvit să fie acela care a înviat atât pentru mine, cât și pentru tine. Slăvit să fie acela care stă la dreapta Tatălui și ne pregătește pentru fiecare dintre noi câte un loc. Și dacă simți că Iisus Hristos n-a înviat în inima ta, vino la El. Vino astăzi cât încă mai este vreme. Și spune lui Iisus problema ta și Iisus poate să învieze și în inima ta. De aceea, slăvit să fie Dumnezeul care este adevăr, care este bunătate și care este dragoste. Și cât mai este moment, cât mai este vreme și cât mai este timp ca să sărbătorești sărbătoarea Paștelui, sărbătorește-o corect. Sărbătorește pe Cel care a înviat. Nu sărbători alte tradiții, nu sărbători niște obiceiuri, ci sărbătorește-L pe Cel care îți iartă și astăzi păcatele. Slăvit să fie Iisus. Amin. Osana, Osana, Osana lui Iisus în Osana, Osana, Osana lui Iisus în de moarte m-a scăpat, viață El mi-a dat, El e Domne al meu păstor, Osana lui Iisus în Glorie, glorie, glorie celui ce-a învins. Glorie, glorie, glorie celui ce-a învins. Pentru mine a răbdat, de moarte a înviat. Dragostea-i mare m-a cuprins, glorie celui ce-a învins. Slavă, slavă, slavă lui Iisus să-i dăm. Slavă, slavă, slavă lui Iisus să-i dăm. În curând va veni și cu El noi vom fi. Fericiți astăzi să-i cântăm, slavă lui Iisus să-i dăm. Va veni și cu El noi vom fi. Fericiți astăzi să-i cântăm, slavă lui Iisus să-i dăm. Aș vrea ca și eu să am niște gânduri în această zi, în această sărbătoare, învierea Domnului nostru Iisus Hristos. Și aș vrea ca să citim din Cuvântul lui Dumnezeu de la Marcu, capitolul 16, primele 6 versete. Cuvântul lui Dumnezeu spune aici așa: După ce a trecut ziua sabatului, Maria Magdalena, Maria, mama lui Iacov și Salome au cumpărat miresme ca să se ducă să ungă trupul lui Iisus. În ziua din-tâia săptămânii s-a dus la mormânt, dis de dimineață, pe când răsărea soarele. Femeile ziceau una către alta: Cine ne va prăvăli piatra de la ușa mormântului? Și când și-au ridicat ochii, au văzut că piatra, care era foarte mare, fusese prăvălită. Au intrat în mormânt, au văzut pe un tinerel șezând la dreapta, îmbrăcat într-un veșmânt alb, și s-au înspăimântat. El le-a zis: Nu vă înspăimântați, căutați pe Iisus din Nazaret, care a fost răstignit. A înviat, nu este aici. Iată locul unde îl puseseră. Amin. Dragii mei, trăim un timp în care sărbătorile nu mai sunt sărbători, ci sunt niște obiceiuri. Trăim un timp în care bucuria nu mai este bucurie.
ci este doar o formalitate. Viața nu mai este viață, ci este doar o amintire de ziua de ieri, este o indiferență de ziua de astăzi și este o frică de ziua de mâine. Dragii mei, astăzi este sărbătoare. Astăzi Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, a înviat. El a biruit moartea, călcând-o în picioare și și-a arătat slava și gloria, ieșind din mormântul cel întunecat. Astăzi, inima noastră trebuie să fie plină de bucurie. Astăzi, sufletul nostru trebuie să fie plin de pace și liniște, pentru că Iisus Hristos, Mântuitorul întregii omeniri, a înviat. Cine este Iisus? Iisus este Fiul lui Dumnezeu. Iisus este Fiul lui Dumnezeu care a spus că oamenii îl vor omorî, dar El a treia zi va învia. Și așa a fost. Pentru că cuvântul lui Dumnezeu este drept și adevărat și El se împlinește. În această sărbătoare, învierea Domnului nostru Iisus Hristos, am vrea ca fiecare dintre noi să o sărbătorim cu bucurie. Fiul lui Dumnezeu a venit pe pământ să aducă lumina, a venit pe pământ să aducă bucuria, să aducă viața, dar oamenii au ales să răstignească. Pământul acesta plin de întuneric și plin de nelegiuire, Dumnezeu l-a iubit atât de mult, încât l-a dat pe singurul lui Fiu ca să moară pentru păcatele noastre și a treia zi să învieze, pentru că El este Dumnezeu. Oamenii au fost indiferenți față de lumină, oamenii l-au bătjocorit, oamenii l-au bătut în cuie, oamenii au răstignit lumina adevărată, dar Dumnezeu l-a înviat pe Domnul Iisus Hristos. Pentru că oamenii își au inima împetrită, pentru că oamenii nu mai vreau să audă despre Iisus Hristos, cu toate că în fiecare zi, de ziua de Paște, continuă oamenii să-și dea unul la altul, Hristos a înviat. Aceasta nu este o viață adevărată, frații mei. Viața cu Domnul Iisus este o viață care trebuie trăită în adevăr. A trăi pentru Hristos înseamnă să-L ai pe Hristos în inima ta. Prin învierea sa, Dumnezeu, Domnul Iisus Hristos, și-a arătat puterea, și-a arătat slava, l-a proslăvit pe Tatăl Dumnezeu și Dumnezeu l-a proslăvit pe Fiul. Prin învierea sa, Domnul Iisus a dus planul de mântuire a omenirii la sfârșit. Acum, oamenii pot fi mântuiți, pot fi iertați de toate păcatele doar prin Iisus Hristos, crezând în numele Lui. Poate ați ajuns fiecare dintre voi în dreptul unei întrebări. Ce să facem? Unde să ne ducem? Cum să procedăm? Ce să alegem? Iisus Hristos ne spune: pocăiți-vă astăzi. E timpul să facem o schimbare în viața noastră. Nu putem să stăm în prezența lui Dumnezeu, nu putem ca să vorbim despre Iisus Hristos fără ca să fim schimbați. Cuvântul lui Dumnezeu este viu și El lucrează la inimile oamenilor, El schimbă viețile oamenilor. Lăsați-vă schimbați de Domnul Iisus. Lăsați-vă inimile deschise pentru ca Domnul Iisus să intre în ele. Lăsați-vă schimbați de Dumnezeu. Iisus Hristos nu a rămas în mormânt. Iisus Hristos a înviat. Astăzi mormântul este gol. Astăzi întunericul din mormânt nu mai este. Mormântul este iluminat de lumina Domnului Iisus Hristos, pentru că El este adevărată lumină. Vă îndemn, prin cuvântul lui Dumnezeu, să vă asigurați viața. Deschideți-vă inimile ca Iisus Hristos să intre în ele. Poate sunteți împovărați, nu vă mai puteți bucura. Grijile și problemele acestei vieți vă înconjoară și vă face să credeți că nu mai există speranță la viață, nu mai există lumina adevărată, nu mai puteți vedea pacea și simți liniștea. Nu mai priviți în pământ,
ridicați-vă privirile spre cer, spre Dumnezeu și ascultați glasul celui de sus. Femeile de dimineață, pe când răsărea soarele, au alergat la mormântul Domnului Iisus Hristos ca să-i ungă trupul. Și pe când mergeau ele, cuvântul spune că zicea una către alta: cine ne va prăvăli piatra de la ușa mormântului? Și când și-au ridicat privirile, când și-au ridicat ochii, au văzut că piatra, care era foarte mare, fusese prăvălită. Poate piatra de la ușa inimii tale este foarte mare. Poate piatra de la ușa inimii tale este foarte grea. Nu o puteți prăvăli singuri. Cereți ajutorul de la Dumnezeu. Îndreptați-vă privirile spre Dumnezeu. Nu vă îngrijorați de cele ce nu puteți face. Încredeți-vă în Dumnezeu că El poate. Dacă Domnul Iisus Hristos a fost în stare să se coboare în locuința morților și să aducă speranță de veșnicie, să aducă lumina în locuința morților, El poate și să schimbe inima voastră. El poate să deschidă inimile voastre. Lăsați-vă în mâinile lui Dumnezeu. Lăsați-vă conduși de Dumnezeu. Încredeți-vă în El. Ridicați-vă privirile spre Iisus Hristos, Cel care este viu, acum și în veci. Faceți ca sărbătoarea să fie sărbătoare. Faceți ca bucuria să fie o adevărată bucurie. Trăiți-vă viața pentru Domnul Iisus Hristos, împreună cu Domnul Iisus Hristos, pentru că fără Iisus Hristos nu putem face nimic. Dragilor, vreau ca în această zi să ne bucurăm împreună cu cei care sărbătoresc această sărbătoare minunată, extraordinară, o sărbătoare globală. Aș vrea ca Dumnezeu să vă binecuvânteze pe fiecare și să ascultați de vocea lui Iisus care spune: bucurați-vă! Bucurați-vă astăzi, căci mâine nu se știe ce va mai fi. Bucurați-vă împreună cu cei dragi ai voștri, bucurați-vă împreună cu familia, bucurați-vă că aveți sănătate, sunteți în viață, bucurați-vă că aveți pe cei dragi lângă voi, bucurați-vă, iarăși zic, bucurați-vă. Faceți ca viața voastră să fie o viață de folos pe acest pământ. Trăiți-vă din plin clipa împreună cu Iisus Hristos. Schimbați-vă inimile. Am ajuns să cunoaștem viața pentru că Domnul Iisus Hristos a murit. Am ajuns să cunoaștem bucuria pentru că Domnul Iisus a plâns. Am ajuns să cunoaștem libertatea pentru că Iisus Hristos a înviat. Slăvit să fie numele Lui. Fiți binecuvântați de Domnul Iisus. Amin. Și ce mari minuni faci tu, și ca tine
adevărat, și ca tine altul nu, și ca tine altul nu, căci tu ești viu, tu ești viu cu adevărat, și ca tine altul nu, și ca tine altul nu. Te așteptăm din nou să vii. Gemeau măslinii în grădina tulburată, iar stropii mari de sânge iubire revărsau. Voi face întotdeauna doar voia ta, drag tată. Se cobora al morții val pe fața întristată. În slăvile celești, toți îngerii plângeau. Pe dealul sortit să privească calvarul, urca încet cu peptul însângerat Iisus. Era întristat și parcă nu-i putea ascunde amarul, dar liniștit știa că în sângele vărsat va curge harul. Și se împlinește voia Tatălui de sus. Pe crucea ce unește cerul cu pământul, Iisus dădea întregii lumi o îmbrățișare. Murea acel ce a fost de la început cuvântul. În dragoste ne pregătea veșmântul alb și curat al vieții viitoare. Pe dealul trist al căpătâiei mijeau zorii. Îngrijorată spre mormânt Maria a plecat. Încet se risipise pe ceruri norii. S-a prăvălit deoparte piatra închisorii. Hristos e viu, Hristos a înviat. Mormântul-i gol și giulgiul ne-a atins. Unde e Domnul? Ah, dar cine l-a luat? Atâtea gânduri dintr-o dată m-au cuprins. Maria, o voce caldă, un fior și o mână m-a atins. Rabuni, ești aici, ești viu, a înviat. Mă duc în cer la Tatăl să vă pregătesc un loc. Și s-a umplut grădina de fluturi argintii. Atâta bucurie de simți că mă sufoc, în inima zdrobită se naște un nou foc. Rabuni, zicem astăzi la fel ca și Maria, și te așteptăm din nou să vii. Învierea lui Iisus să vă aducă bucurie în viața fiecăruia dintre voi. Cuvântul lui Dumnezeu să strălucească în inimile voastre. Binecuvântarea lui Dumnezeu să fie peste voi. Nu vă fie frică de moarte, căci Iisus Hristos a biruit-o. Lumina lui Iisus să vă lumineze ochii, inima și sufletul. Moartea nu mai are putere asupra voastră dacă Iisus Hristos domnește în viața voastră. Tu ai nevoie de Iisus cel viu și adevărat. Iisus este viu în veci de veci. Hristos a înviat!